Salut! Sunt Adriana Și Cătălin? și astăzi vă vorbim despre pubertatea la băieți. Dacă ești persoană în corp de băiat, ți se vor întâmpla următoarele lucruri. Puseu de creștere! Cum fetele cresc și băieții. Numai că la băieți creșterea, mai exact procesul pubertății, începe cam cu un an mai târziu decât la fete. Nu se știe exact de ce se întâmplă asta. Dar oricum, în felul ăsta se explică de ce un timp la începutul perioadei de pubertate, fetele sunt mai înalte decât băieții. Mai târziu, vei lua în greutate, oasele și organele tale interne vor crește, ți se vor lăți deci șoldurile și umerii, masa ta musculară se va dezvolta și vei crește în înălțime. Uneori sunt fetele mai înalte. Alteori băieții. Oricum nu contează. Fetele și băieții sunt egale. Ci se mai întâmplă ceva. Oasele feței tale se vor lărgi și ele. Mandibula, osul nasului, osul frunții vor crește. Și expresia de copil se va transforma într-una de adult. Păr, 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 păr. Pe tine că ești băiat, nu trebuie să te consolăm ca pe fete că îți va crește păr pe corp. Te-ai întrebat vreodată de ce oamenii se așteaptă de la fete să se epileze și de la băieți nu? Că așa trebuie, nu e un răspuns. Dar mai vorbim despre asta. Oricum, e dificil și pentru băieți cu părul. Dacă avem prea mult păr, colegii fac mișto de noi, că arătăm ca niște maimuțe. Dacă avem prea puțin păr, iar nu e bine. Nu suntem suficient de bărbați. Ok, deci păr. Păr pubian, în jurul anusului, pe fese și pe picioare. Mai târziu, păr facial și spre sfârșitul adolescenței și câțiva ani după această perioadă, păr pe piept. Întâi mai moale, apoi mai aspru. Cătălin, ție cât ți-a crescut păr pe piept? Cam acum un an. Ok. Câți ani aveai? 23. Și m-a cam luat prin surprindere. Dar am aflat că este ceva absolut normal. Pentru că suntem un corp de băieți, se va aștepta lumea să începem să ne bărbierim încă din perioada pubertății. Cătălin, tu când te-ai bărbierit prima dată? Dintotdeauna. Cum vine asta? Păi, credeam că dacă mă bărbieresc, o să-mi crească părul mai repede și o să am și o ciuc, cum are Johnny Depp. Dar evident că nu s-a întâmplat asta. Penis și testicule. Creșterea ta nu e vizibilă din prima, dar pe la 11-12 ani începi să o simți. Testiculele tale încep să crească. Scrotul se închide la culoare. E normal ca un testicul să fie mai mare decât celălalt sau ca un testicul să fie mai jos decât celălalt. Așa cum nici mâinile și picioarele tale nu sunt perfect egale. Sau așa cum sânii fetelor nu arată fix la fel. Simetria și frumusețea perfectă sunt rupte din bazme când vine vorba de corpuri omenești. Sunteți perfectă, doamnă Radu. Sunteți perfect, domnule Andreescu. Cam un an mai târziu și penisul începe să crească. Întâi în lungime și apoi în grosime. Mulți dintre noi ne facem griji, fiindcă penisul nostru ni se pare fie prea mic, fie prea mare, sau poate ne întrebăm dacă e suficient de mare. Băieții pun multă presiune unii pe ceilalți când vine vorba de asta, pentru a stabili un soi de ierarhie între ei. E ca și cum ai stabili cine e cel mai tare în funcție de cine are cea mai mare ureche stângă. Producerea de spermă. De obicei, băieții au erecții înainte să fie ejaculat vreodată, înainte ca penisul lor să fi produs vreodată spermă. Este posibil ca băieții să aibă erecții dinainte să se nască și sunt încă în uterul mamei. Știu, sună puțin ciudat. Băieții ejaculează pentru prima oară între 11 și 16 ani. Nu este deci anormal să ejaculezi pentru prima dată spre sfârșitul adolescenței, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să te protejezi când faci sex. Bolile cu transmitere sexuală se transmit prin contact sexual, indiferent dacă tu ejaculezi sau nu. Erecțiile involuntare, adică cele pe care nu le dorești și pe care nu le provoci prin stimulare, sunt normale în timpul pubertății. Stai în clasă, în bancă și ai o erecție. Stai în curtea școlii și ai o erecție. Citești acasă și ai o erecție. Să ai o erecție involuntară se întâmplă frecvent și uneori din cauza asta băieții se simt stânjeniți.
dar cam toți băieții trec prin asta și e un lucru absolut normal. Uneori se întâmplă ca un băiat să aibă vise umede, numite și poluții nocturne. Asta înseamnă că ejaculezi în timp ce dormi, pentru că ai vise erotice sau pentru că vezica ta urinară e plină. O altă posibilă explicație este că băieții care se masturbează mai puțin decât alții au mai des vise umede. Nu-ți fă griji, tuturor li se întâmplă asta. Sâni. Este posibil ca în timpul pubertății, pieptul tău să pară a începe a crește sub formă de sâni. Asta se numește, în termeni medicali, ginecomastie și li se întâmplă cam la 65% dintre băieți. E doar o fază și trece de obicei până la sfârșitul pubertății, când hormonii tăi găsesc un echilibru. Ție ți s-a întâmplat asta cu ginecomastia? Da, cam prin clasa 8 mi s-a întâmplat asta. Și cum a fost pentru tine? Destul de dureros. Aveam așa ca niște umflături, un fel de pietricele la sfârcuri. Și am vorbit cu colegii mei de clasă și pe ei nu i-a durut atât de tare. Am încercat să vorbesc și cu ai mei și mi-au spus că o să treacă destul de repede, dar mi-a trecut cam într-un an, cam așa. E posibil să persiste dacă greutatea ta este peste cea considerată normală. Trebuie să mai știi că și unora bărbați în vârstă li se întâmplă asta, precum și bebelușilor băieți. Dacă îți faci griji, poți vorbi despre asta cu părinții tăi, așa cum a făcut Cătălin. Și puteți merge la medic. Voce gravă. Voce subțire. Acum vorbim despre mere. Mărul lui Adam, adică laringele. Laringele crește și se dezvoltă spre partea frontală a gâtului tău. Este acea protuberență care se tot mișcă în sus și în jos când bei lichide, de exemplu. La fete, laringele nu crește așa de mult. De aceea, ele par a nu avea un măr al lui Adam. Dar e normal ca unele dintre ele să aibă așa ceva. În tot timpul pubertății, vocea ta se va îngroșa, pentru că acei mușchi care controlează laringele nu se coordonează așa de bine. Vei trece prin etape când nu-ți vei putea controla super bine vocea. Vei avea senzația că vorbești ba cu voce de copil, ba cu una de adult. E normal să fie așa. Cum a fost pentru tine cu schimbarea vocii? S-a întâmplat repede sau pe parcursul mai multor ani? Treci prin mai multe procese, de la vorbit subțire la vorbit gros. Eu ascultam foarte mult rock în perioada aia și încercam și eu să cânt câteva chestii. Mă înregistram pe calculator și după care ascultam înregistrările audio. Și în felul ăsta îmi dădeam seama cam cum fluctuează vocea mea. Oricum, era un contrast destul de mare între vocea mea groasă și felul meu copilăros de a fi de atunci. După perioada de pubertate, felul în care tu vorbești se va stabiliza. La fel și felul în care tu cânti. Don't expect me to cry, don't expect me